Bună dragilor și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată te invit la o citire generală, iar dacă ai intrat pe acest videoclip, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru sufletul tău. Hai să vedem ce mesaj are tarotul să-ți transmită în acest moment în care tu vizionezi acest videoclip. Citirea este valabilă din momentul în care tu o vizionezi. Iar pentru cei care urmăriți aceste citiri în alte limbi, vă aduc aminte faptul că nu mereu traducerea apare automat, deși eu o pun, e nevoie să apăsați în dreapta sus la subtitrări și de acolo alegeți voi limba pe care o doriți. Bun, a început citirea pe trecut, simt să mai amestec puțin cărțile. În trecut aici tu ai suferit mult tare, ai fost probabil o persoană foarte încăpățânată, o persoană care, da, știe foarte bine ce vrea, dar în egală măsură cineva care nu dorea să renunțe la niște bani, la o situație, la niște gânduri, la o poziție profesională. Poate e vorba de o relație pentru alții dintre voi. Da? Aici ceva s-a întâmplat. Hai să vedem mai departe. Ce trebuie să știi tu? Bun, la baza pachetului 3 de spade și cu 10 de cupe. Uite, văd aici o supărare legată de familie. Pentru alții, pe de altă parte, văd aici faptul că se rezolvă sau s-a rezolvat o problemă legată de casă și familie. Au fost suferințe, au fost blocaje, însă acum cineva din jurul tău se află într-o perioadă de recuperare. Cineva din jurul tău se află într-o perioadă în care încearcă să își revină, cineva încearcă să se concentreze pe ceva foarte bun. În trecut îți spuneam că apare acest 4 de cupe, care, uite, vorbește de o persoană care este foarte concentrată pe tot ce ține de planul fizic, pe tot ce ține de bani. În egală măsură, tot cartea aceasta vorbește de o persoană foarte posesivă, cineva care nu vrea să dea drumul la un anumit lucru. Dar uite că a apărut 10 de spade. Ori e vorba de tine, ori e vorba de o persoană care este din anturajul tău, care este din apropierea ta, în egală măsură. Aici văd clar un final, da? O despărțire, o rupere, ceva ce s-a întâmplat. Asul de cupe. Totuși văd că apoi a apărut și o veste bună în trecutul tău. Văd aici o nouă persoană sau o perioadă de liniște, de pace. E ca și cum ți-ai găsit liniștea, ți-ai găsit pacea. Ai ales să mergi pe un nou drum mult mai apropiat de inima ta. În zona profesională, văd aici că ori ți-ai dat demisia de undeva, ori ai lucrat într-un domeniu și ți l-ai schimbat și ai trecut printr-o perioadă neagră aici, printr-o perioadă urâtă, o pierdere, un divorț, o casă pierdută, ceva s-a întâmplat. Însă văd că a apărut un as de cupe, uite, cineva care a venit aici și ți-a oferit iubire, înțelegere, afecțiune. Dacă e vorba de zona profesională, ți-am spus, ai pierdut ceva, ai lăsat ceva, dar uite că viața ți-a dat altceva. Da? Sau te-a făcut să percepi lucrurile chiar și din punct de vedere energetic. Hai să vedem în prezent. În prezent un nouă de bâte. În prezent văd teamă, oboseală. Poate ar fi bine să nu te supra-soliciți. Văd aici că ești o persoană foarte sufletistă și o persoană care este foarte mult influențată de situațiile care se întâmplă în familie, în plan personal. Însă, parcă ți este teamă, da, că acest ideal la care tu vrei să ajungi nu se împlinește. Da? Uite, stai și totuși, tot ești cu teama asta, tot ești cu ideea aceasta de a păzi ceva, de a nu lăsa ceva să plece. Uite, deci ți-a rămas urma. Poate chiar ești o persoană foarte sinceră, o persoană corectă, care vrea ca totul să fie sigur. Da? Nimic în lumea asta nu e sigur. Nimic. O teamă legată de o relație, legată de o situație în care te afli, dar pentru unii pur și simplu simt o oboseală.
Da? Următoarea carte, 5 de spade, văd aici, se pare că ți este teamă ca cineva să nu-ți facă o nedreptate. Sfatul cărților aici, știi care este? Să te gândești puțin la tine, să te pui pe primul loc, indiferent de situație, fie că e vorba de muncă, fie că e vorba de viața ta privată. E clar aici că trebuie să te concentrezi mai mult pe tine. Da? Ori n-ai încredere în tine, ori pur și simplu îți e teamă, da, să folosești ceea ce ai în favoarea ta. Vezi că în general în relațiile pe care noi le avem cu oamenii, relații de prietenie, relații de la muncă, relații de iubire, orice tip de relație vrei tu, într-o relație, deci o persoană dă, cealaltă primește. Deci ambii trebuie să ofere și ambii trebuie să primească, pentru că altfel nu funcționează relația. Eu tare tind să cred că tu ești persoana care nu prea vrea să primească. Fie atenție, fie iubire, fie e vorba de ceva material. Dar, repet, văd o teamă a unei persoane. Sau o teamă, ți este teamă să faci ceva, să te folosești de puterea pe care tu o ai, ca să nu faci o nedreptate. Uite, Regina de cupe. O legătură văd aici cu o zodie de apă, rac, scorpion, pești, dar mai este clar faptul că în momentul de față tu treci printr-o situație în care e foarte bine să-ți asculți intuiția și e bine să te detașezi de zona materială. E bine să încerci să înțelegi că iubirea are mai multe forme. Ești o persoană foarte sensibilă, asta văd foarte clar aici. Alții, nu știu, vă simțiți împovărați, simțiți că e o femeie pe aici, prin jurul tău, care ori e foarte sensibilă, ori e bolnăvicioasă, adică are o problemă de sănătate, ceva are persoana asta și nu te ajută pe tine, mai mult te încurcă, îți e teamă, ți se pare că cineva îți face o nedreptate. Poate să fie cineva din apropierea ta sau poate să fie vorba de o a treia persoană, de cineva din exterior, de o vecină, de o relație de triunghi amoros. Hai să vedem care e provocarea ta, cu provocare ai. Ia, wow, 4 de bâte. Păi provocarea e să te bucuri de viață, să te bucuri de ceea ce ai. Pentru unii provocarea văd clar că ține de o căsătorie sau ține de zona sărbătorilor sau de ceva legat de o petrecere, de o zi de naștere. Această carte reprezintă bucurie, o sărbătoare. Poate mereu ai avut blocaje în preajma acestor evenimente. Simt, repet, pentru alții un blocaj legat de căsătorie, dar și un blocaj legat de distracție. Blocajul e că nu te distrezi, da? Nu în sensul că să te apuci să faci nu știu ce activități. Nu, în sensul că e bine să-ți vezi puțin de tine, să te bucuri, da? Blocajul, iarăși, vezi că ține din ideea aceasta că nu te apreciezi suficient. Tu vezi că aici e ca o sărbătoare, ca o celebrare, poate nu apreciezi suficient, da? Complimentele celorlalți, cuvintele frumoase pe care ți le oferă. Este adevărat, ești o persoană puternică, nu spun, nu văd din cărți, o persoană sensibilă, dar ne naștem singuri, murim singuri, dar aici trebuie să socializăm cu ceilalți. Da? În viitor, păi eram sigură că nu te lasă nimeni așa deoparte, în viitor e judecata. Dacă ești într-o relație în care lucrurile nu mai funcționează sau sunt probleme acolo, cum am discutat mai devreme, vezi că se rezolvă, judecata vine cu o rupere, vine cu un moment în care se ia o decizie care are o influență asupra unui grup mai mare de oameni. Sau asupra unui grup de oameni, în general, poate să fie și familia. Da? Se ia o decizie la muncă, în familie, persoana iubită ia o decizie și clar că are influență decizia și asupra prietenilor săi și asupra prietenilor tăi și așa mai departe. Și asupra familiei sale și asupra familiei tale. Judecata aici poate să mai însemne și faptul că o relație se reîmprospătează. Poți să te împaci cu cineva sau
Pe de altă parte, simt aici că e energia ta. Parcă în sfârșit ceva te determină să ai curajul să-i exprimi cine ești cu adevărat. Ai curajul să exprimi ce faci tu. Vezi că la muncă se pot întâmpla chestii, se iau decizii, se dă un verdict, se impune o lege, se impune o regulă. Da? Următoarea carte, Spânzuratul, o legătură cu zodia Pești, mai văd aici, dar nu este neapărat nevoie. Această carte vorbește despre faptul că această eliberare, da, sau această situație te va pune într-o poziție în care ori te vei concentra foarte mult pe zona spirituală, ori vei alege să nu te mai intereseze, da? Să dai dovadă de iubire, de toleranță și față de ceilalți și față de tine. În alte cazuri văd aici că această decizie va crea un blocaj pentru mai mult timp, dar nu e un blocaj negativ. Da? E ca și cum e nevoie să te sacrifici pentru ceilalți sau să te sacrifici în această relație. Dar nu este neapărat într-un sens negativ, pentru că ai ajutor, e ceva divin ce tu trebuie să faci. Universul pur și simplu vine aici și îți blochează ceva deodată, peste noapte. Da? Îți blochează ceva și de aici ți se arată calea, ți se arată drumul. Ultima carte, 8 de spade. Uite, în viitor văd aici că va fi nevoie să ieși dintr-un blocaj la nivel mental, însă în egală măsură vezi că această carte vorbește și despre ideea aceasta de blocaj, da? Deci mi-apare blocaj, să iau o decizie și lucrurile încep să meargă într-o direcție asupra căreia tu n-ai nicio putere, doar o să ți se arate ce trebuie să închizi. Dacă ești într-o relație cu cineva, ca să și traducem așa, nu numai general, dacă ești într-o relație și lucrurile nu prea mai funcționează între voi, nu știu, aici ori apare o pauză, ori apare o perioadă în care cineva are de luat o decizie sau îți oficializezi relația, dar îți dai seama că nu e ceea ce vrei tu sau lucrurile sunt diferite față de cum te-ai fi așteptat tu. Da? Dacă ești o persoană singură, poate să-ți apară cineva în viață. E o persoană mereu ocupată, o persoană foarte importantă care vorbește în fața mai multor oameni, o persoană specială din ce văd aici. Dacă ai întrebat de muncă, da, aici văd că vei avea o creștere exponențială sau ori îți găsești un loc de muncă, ori avansezi la muncă, se dă o lege, se întâmplă ceva, inițial poate, ori ți se pare ca un blocaj, ți se pare ca un sacrificiu, ori pe de altă parte e ca și cum ți se impune să faci un lucru, poate inițial nu-ți place, dar pentru cei care sunteți puțin mai spirituali, cei care înțelegeți și dincolo de lucrurile aparent banale care ni se întâmplă, pentru voi o să fie o chestie de conștientizare, adică o să faceți lucrul ăsta fiind conștienți de sacrificiul pe care îl faceți. Hai să vedem surpriza. Surpriza, diavolul. Wow! O legătură cu un Capricorn. Poate surpriza să vină din partea unui grup de oameni, surpriza poate să vină chiar din partea unei relații toxice, dar aici eu simt aici să-ți transmit că surpriza vine din ideea aceasta că tu te vei pregăti să devii cea mai bună variantă a ta. Să știi că diavolul, da, vorbește de dependențe, lucruri toxice, relații toxice, manipulări, chestii, dar vorbește și despre autenticitate, vorbește și despre pasiune, despre atracție. Surpriza aici este că vei avea o atracție foarte mare cu această persoană pe care o vei întâlni, dacă e vorba de o persoană nouă, dacă e vorba de o relație veche, o relație în care ești deja. Chiar o să rămâi foarte, foarte surprins de pasiunea care se naște între voi și de chimia respectivă, de faptul că veți fi foarte mult uniți de aceste situații prin care veți trece. Pentru unii simt că e vorba de situații asupra cărora voi nu prea puteți să interveniți, că sunt lucruri divine, sunt chestii care se întâmplă la nivel mare. Da?
Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru atenție. Nu uita să te abonezi, să apeși clopoțelul, apasă butonul de like, funcții gratuite pentru toți și de asemenea te invit cu drag la o altă citire dacă vrei să mai vizionezi, dar te invit cu drag și la previziunile pe zodii care sunt prezente pe celălalt canal de YouTube. Ți-am lăsat un link în primul comentariu dacă ești interesat. Te îmbrățișez și îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.